O să fie o zi foarte bună. Dar chiar nu știu, dar eu știu că am bună de asta. Andreea, unde am ajuns? Nu știu, dar chiar nu știu. Nici eu nu știu. Păi, hai să mergem, dar nu văd ceva în partea aia? Da, chiar văd ceva în partea aia. Omul ăla e un om melon, ca și noi. Noi nu suntem melon, noi suntem Roblox. Hei, omul, sunteți prietenos? Deschibidi. Omul, ziceți-mi dacă sunteți prietenoși, dacă nu, vă trag gura de vălăvesc. Ia-ți de aici, răspunde-mi cine ești. Schibidi. Ce? Schibidi. Nu te înțeleg deloc. Băi, ăsta sigur. Bacon e un om? Nu e un om. E mai mult o creatură umană. Pentru mine. Se cam zic. Și mă înțelegi că da. Noi cred că o să cam murim pentru tot. Cred că da. Ai avut dreptate. Da, schibidi. Îmi știu că mă spatele și mâna. Au, Bacon, ajută-mă! Aoleu, bine că s-a făcut și a scăpat. Aoleu, dar ce doare undeva? Nu, ferește-te! Nu! Cred că am cam rip. Mă duc și un atac. Hai să mergem. Au măruța mea. Scâbă. Nu, Andreea, dar cred că ăsta e doar un vis. Așa este. Oh, nu. Unde e Andreea, oare? Stai un pic. Într-un vis? Era un vis, dacă cineva moare, nu se mai întoarce? Oh, Andreea. De ce plângi? Andreea, ești tu? Da. Mulțumesc că te-ai întors, că ai murit de tot. N-am murit. Nu știu bine că m-a ieșit viața. Lasă-mă să mă și pe aici pe voi. Pe mine mă puteți găsi pe TikTok și mă puteți găsi pe YouTube. Îmi dați acolo un subscribe și hai că vă le vedem mai târziu. Hai, pa!